Liniile de producție pentru care s-au implementat soluțiile de automatizare sunt linia de laboratorii, unde se produc toate componentele utilizate în laboratoare, și linia de medical, unde se asamblează umidificatoarele pentru aparatele de asistență respiratorie. Principalul avantaj al automatizării în producție este continuitatea în funcționare și o creștere a utilizării echipamentelor. Un alt avantaj este predictibilitatea și repetabilitatea procesului. Am început colaborarea cu FANUC în urmă cu 7 ani, cu 2 echipamente, iar în prezent deținem un număr de peste 15 echipamente în aplicațiile noastre, utilizând mai multe soluții din portofoliul FANUC, precum centre verticale CNC RoboDrill, comenzi numerice CNC și roboți industriali. În decursul timpului, Hamilton a optat pentru diferite soluții oferite de FANUC, ca urmare a faptului că s-a dovedit un partener de încredere, echipamentele furnizate fiind de înaltă fiabilitate și productivitate. Un alt aspect menționat este calitatea serviciilor și promptitudinea față de solicitările noastre. Hamilton este o companie care pune mare preț pe inovație și evoluție continuă și ne propunem ca pe viitor să creștem nivelul de automatizare a proceselor, iar în parteneri precum FANUC găsim sprijinul necesar pentru demersurile noastre de dezvoltare. Soluția de automatizare dezvoltată de InnoRobotics reprezintă un produs personalizat, adaptat la cerințele procesului de prelucrare. Scopul a fost funcționarea echipamentelor 24 de ore din 24, 7 zile din 7, pentru a asigura o eficiență maximă și timpi cât mai reduși de prelucrare a pieselor. Într-un singur proces au loc prelucrarea, alimentarea, debarasarea, curățarea și inspecția video a pieselor. Masa interschimbabilă oferă un plus de productivitate și siguranță în utilizare.